Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vedem niște videoclipuri, să băgați în seamă, troll. Da? Niște videoclipuri troll. Sau meme-uri despre Minecraft. M-E-U-R-I meme-uri D-S-P-R-E M-I-N stai M-I despre stai M-I Minecraft. Haideți să începem cu prima. Harmful for your eyes? Staring at screens. Welcome to Minecraft, a memes compilation video. Be sure to subscribe or Creeper will blow your diamonds away. Să ștergă niște jocuri. Înseamnă că trebuie să șterg un joc. Idiot! Right in the kisser. Show that knight who's boss. Ia să vedem. Oh, Da, băgați. oh God. Okay, guys, I'm gonna come up with fucking peacocks. Stați un pic. Here's Johnny. Get the fuck out of the room and play Minecraft. Ce caută? Be racist or anything, but Asian people. Hey, did you know that staring at a monitor, TV, or phone screen is extremely harmful? If you want to protect your eyes Nu vreau să văd astea. and to protect your eyes, Come on over here! Come on over here! Now you flip me off! Stați. aiming glasses. Come on over here! Come on over here! Now you flip me off! Come on, coward! No, no, no! Come on! You're not an intellectual! You're a fake and a fraud! Am râs. Bă, ăsta Watch out. What do you want from me? mai fi. Păi eu pot explica ce se întâmplă. Păi, na, la aia. Am făcut drumul lângă și na. Niciun din asta, știți? Salut! Eu sunt Fereastra Izoeli. Și eu sunt fereastra normală. Dar ce bine arătăm azi. Te-au montat și pe tine acum de curând? Nu tinere, eu am 23 de ani. 23? Cum așa, mă? Dar ce, te-au dat cu cremă în fiecare zi? Te-au spălat cu o pastă de dinți pentru înălbire? Nu mă, așa am fost eu creat. Am un strat de sticlă acrilic. Reclamele îmi plac.
Fiți atenți.